Bună ziua, bun venit la un nou episod. O să vă arăt aplicațiile mele de pe tableta mea. Eu sunt Danu și uitați. Nu pot să intru pe ele pentru că dacă intru pe ele o să-mi dispară videoclipul și în fine. De fapt, hai să încercăm doar pe Minecraft. În Minecraft am găsit locuri noi și care vreau să vi le prezint vouă. Să zicem, un cal are 2000 de vieți. Hack. Versiunea asta e nouă. Puteți să o luați, intrați Factoide, scrieți Store Minecraft Pocket Edition, scrieți doar Minecraft Editon pe și versiunea care o vreți. Și vă dă. Asta e versiunea nouă. Astea sunt mapele mele, eu sunt cu asta ca să vă arăt ce am eu. Să vă arăt unde mi-e cal. Uite cal. Un cal, să vedem câte vieți are. Atâtea, da? Un cal normal. Calul ăla. Aha! Uitați, și un cal are atâta vieți. E cool. Cum ar veni. Cum mult pe master, îl găsiți foarte simplu. Aici am făcut un fel de laborator. Adică, uitați. Tac, tac, este un porc. Tac, tac, aici un porc. Și acum când am mort porcul, n-am carne normal. Îl omor, iau carne. Ne uităm câtă carne am. Am două. Așa. Și toată carnea mea se transferă aici. Maker, nu? Asta sunt eu, Danu, și vreau să vă arăt o chestie repede. De fapt, o să vă arăt în alte episod. Pa, pa!